Metoda asta de grădinărit mi-a schimbat viața. Haideți să-ți arăt despre ce e vorba. Eu de ani de zile grădinăresc în paturi înălțate cum ar fi acesta sau cel din spatele meu. Poți să le spui straturi înălțate, eu le zic paturi înălțate și acest lucru mi-a schimbat viața ca și grădinar. De ce? Pentru că sunt multiple avantaje pentru a grădinări în acest gen de paturi. Numărul 1, pentru că solul nu este bătătorit, nu este călcat și atunci solul este foarte afunat, permițând microorganismelor să-și facă rolul lor în sol, permițând rădăcinilor să se dezvolte, rădăcinilor plantelor să se dezvolte foarte bine. În al doilea rând, solul care se află în aceste paturi înălțate este foarte, foarte bogat. De ce? Fiindcă îl controlez, fiindcă an de an vin și adaug materie organică, cum ar fi gunoi de grajd, compost, mulci, care ajută foarte mult solul să se îngrașe, să fie bogat în nutrienți, în special azot, fosfor și potasiu. De asemenea, având solul așa bogat, poți, ca să cultivi într-o suprafață relativ mai mică, o cantitate dublă sau triplă. Un alt mare avantaj este faptul că nu trebuie să te apleci așa de jos. Uitați, eu stau pup și pot fără nicio problemă să ajung, fără nicio problemă până la mijlocul patului dintr-o parte și nu am absolut nicio problemă. Să știți că nu totul e rost cu aceste paturi înălțate. De fapt, e un dezavantaj mare care m-a făcut să regândesc totul. Aceste paturi înălțate pe care eu le folosesc sunt din lemn. Și bineînțeles, lemnul este un material organic care se degradează, care se descompune. Anual trebuie să fac reparații, anual trebuie ca să prind lemnul cu diferite colțare, cu diferite șuruburi, fiindcă lemnul putrezește sau din cauza apei se înfoaie și își modifică dimensiunile. Așa că există un proces de mentenanță anual. Mai mult, după 4-5 ani, aceste paturi înălțate trebuiesc înlocuite, fiindcă vor putrezi. Din cauza acestor motive am decis să mă reorientez. Așa că am luat de pe internet un pat înălțat, metalic, galvanizat, pentru că să nu mai am așa de multe probleme cu mentenanța și ca să fie durabil, să nu trebuia să-l schimb odată la 5 ani. Procesul de asamblare nu e greu, e chiar ușor, doar că la început necesită aportul a 2 persoane. O persoană ține de bucățile din tablă și cealaltă încearcă să insereze șurubul prin găurile tablei și să prindă șurubul cu o piuliță. Acest pat înălțat are o lățime de 80 de centimetri, o lungime de 2,40 m și o înălțime de 30 de centimetri. După ce am reușit să unesc toate bucățile de tablă, pe mijlocul patului, pentru a-și menține structura odată ce îl umplem, trebuie să prindem niște tije metalice care să ancoreze patul. După ce am asamblat patul înălțat, a venit momentul ca să îl umplem. Pentru ca să fac economie și să nu folosesc așa de mult pământ bun, am decis să pun la baza patului înălțat lemn. Acest principiu nu e nou. În permacultură se numește hugelkultur. Se fac straturi utilizând lemn. Lemnul se pune la bază, apoi se pune peste lemn pământ și se creează ca un fel de movilă. Cu timpul lemnul va putrezi, eliberând nutrienți. Pe urmă am decis să continui să umplu patul cu gunoi de grajd,
fiindcă am avut foarte mult gunoi de grajd și pentru că gunoiul de grajd este foarte bogat în micro și macro elemente care hrănesc plantele noastre. Pentru cel mai important strat, stratul de deasupra, am folosit un mix din mai multe ingrediente. Primul ingredient este turba. Puteți să folosiți turbă normală, care se găsește în orice magazin de bricolaj, sau turbă din nucă de cocos, cum am folosit eu aici. Este mai deosebită, dar proprietățile sunt cam la fel. Am umectat acest bloc de turbă de cocos pentru ca turba de cocos să se hidrateze și să crească foarte mult în volum și să se afuneze. Într-o găleată am început să amestec turba pe care tocmai ce am hidratat-o cu compost foarte bine putrezit, amestecat cu perlit. Perlitul ajută foarte mult la drenare. Combinația asta foarte bună de turbă, compost și perlit este cea mai bună combinație pentru orice tip de sol, așa că cu siguranță plantele vor aprecia patul pe care tocmai îl umplem. Pe final am rămas fără turbă de cocos și am pus turbă normală. De aia o să vedeți o diferență pe deasupra patului. Încep să plantez și să semăn acest pat înălțat. Practic încerc plantelor mai mari să le dau 30 de centimetri pe 30 de centimetri spațiu și să le plantez. Solul este foarte, foarte moale, afunat. Este o plăcere să lucri în el. Uitați cât de ușor am făcut aici groapa pentru vânătă. Încerc să o pun așa cât mai central. Și uitați ce ușor s-a plantat. E o plăcere. Nici nu trebuie să te apleși prea mult. Nici nu e greu de plantat. Am aici o vânătă normală, aici este un ardei gras, normal, din acela galben. Cumva am marcat, vedeți, să știu sigur cât am, deci 30 lungime, 30 lățime per plantă. Acum vin și plantez o varză roșie. La ceapă verde, pe 30 lățime, 30 lungime, putem să punem 16 plante. Așa că încercăm să vedem cum le punem. Probabil 4 cu 4 cu 4 cu 4. Ceva de genul încercăm. Haideți să vedem. Da? E foarte ușor de plantat. 2. Îmi iau mai multe. Așa ar arăta partea de ceapă. 16 per
locație. V-am zis, locație 30 lățime, 30 lungime sau 30 pe 30. Punem și niște mangold. Aici pe capăt punem și niște fasole pitică. O să punem 9 boabe de fasole pitică. Și punem aici pe capătul patului ca să aibă mai multă ventilație și să se poată dezvolta fără probleme. Va fi aici ca un fel de tufă de fasole. Hai să pun câte 2 pe undeva. După cum ați văzut, am construit patul, l-am umplut, am plantat, am semănat. Plantele din el au cele mai bune condiții posibile. Nu cred că există condiții mai bune pentru o plantă decât cele pe care le-am construit noi în acest video. Dacă ți-a plăcut acest video, te rog, dă un like, abonează-te. Am niște planuri foarte mari, vreau să schimb multe în grădină anul acesta și anul viitor, așa că abonează-te ca să vezi ce se va întâmpla. Împărtășește acest video și cu un prieten, precis și prietenul tău are, sau prietena ta, sau prietenii tăi au nevoie de această informație. Ne vedem data viitoare. Până atunci, numai bine. Ciao!